Altă zi, în portul Constanța, o nouă tranșă de containere pline cu gunoaie toxice. Din sacii imensi se scurg pe cheu fragmente de cablaje și baterii murdare de acid. Fără mănuși de latex, nimeni nu pune mâna. Toate sunt impregnate cu niște substanțe potențial periculoase. Poate au curs, eu știu orice, substanțe gresante. S-ar fi ajuns într-o groapă de gunoi sau ar fi fost puse clandestin în vreo casă, în vreo gospodărie. Ultimele 15 containere din cele 90 au fost verificate astăzi de oamenii legii și în acestea au fost găsite deșeuri care nu pot fi reciclate. În foarte multe dintre acestea n-au nicio legătură cu marfă second hand. Am găsit inclusiv chestiuni absolut intime în astfel de marfă second hand. Păi cum este marfă second hand aia? Ce faci cu ea? Disperarea este la cote maxime. În timp ce la Constanța, inspectorii de mediu deschid containere în fiecare zi, la Vama Giurgiu intră 17 tone de gunoi din plastic PVC. Policlorura de vinil este cea mai toxică pentru mediu. Tot astăzi, în Vama Veche, 4 tiruri cu deșeuri metalice se strecurau în România. Oficialii vorbesc de un asalt al crimei organizate. E o presiune tactică pe care o aplică structurile de crimă organizată pe majoritatea punctelor de frontieră din țară. E clar că avem structuri de crimă organizată și împreună cu procurorii, cu celelalte instituții ale statului, garda de coastă, poliția, vămile și garda de mediu implicit, mergem mai departe și controlăm toate aceste containere care intră în România. Ce este de făcut? Prima soluție ar fi să cumpărăm noi scanere care ar putea radiografia orice container care intră în țară. Portul Constanța are unul, dar este vechi. Cred că există unul, dar pe la Vamă. Dar cred că a fost fabricat, dacă nu mă înșel, undeva imediat după ce Ștefan cel Mare și-a terminat domnia. Este extraordinar de bun. Apoi și legislația ar trebui modernizată. Acum avem cele mai mici tarife la deșeuri. O tonă de gunoi costă în România 17 euro, iar în Germania aproximativ 400. Dacă am crește prețurile, străinii nu ar mai fi tentați să le aducă aici. Le majorăm și la noi, dar atunci vor fi suportate în consecință de către populație. În situația în care garda de mediu ar avea puterea unei poliții judiciare, multe astfel de cazuri nu ar mai ajunge pe masa procurorilor.